Bună ziua, elevi de nota 10 și bine ați venit la o nouă lecție de pregătire pentru examenul național la limba și literatura română, clasa 9. Azi învățăm cum să redactăm corect textul argumentativ, un item care la sigur îți aduce punctaj mare dacă respecti structura și cunoști conectorii logici. Rămâi cu mine și vezi cum eviți greșelile care te pot costa nota. Cerința la examen se formulează respectând modelul pe care îl vedeți în față. Exprimă-ți în spațiu rezervat opinia despre necesitatea de a rezolva problemele cât sunt încă mici, aducând 3 argumente. Acest item la examen cere 3 lucruri simple. 1. Formularea opiniei personale. 2. 3 argumente diferite. Și 3. Un text coerent de aproximativ 12 rânduri. Atenție! Aici se punctează structura și nu frumusețea limbajului. Textul argumentativ are o structură fixă, un schelet. Astfel, în primul alineat trebuie să formulezi opinia, în următoarele 3 alineate trebuie să pui argumentul 1, 2, 3 și în ultimul alineat, în al 5-lea, trebuie să formulezi concluzia. Textul argumentativ are o structură foarte clară. Fiecare idee se scrie din alineat și, în total, trebuie să ai 5 alineate. Dacă respecti acest schelet, punctajul este sigur. Opinia trebuie să fie clară, nuanțată și precisă. Evită formulările de genul atitudine pozitivă, atitudine negativă, atitudine bună ori atitudine rea. Opinia formulată corect sună în felul următor. Opinia mea este că rezolvarea problemelor încă din faza lor incipientă reprezintă o atitudine necesară în viața de zi cu zi. De ce e greșit să zicem atitudine pozitivă și atitudine negativă? Deoarece există o mulțime de atitudini pozitive care sunt totodată și atitudini bune. De exemplu, responsabilitatea, respectul, empatia, perseverența, onestitatea, grija, cooperarea, autodisciplina, răbdarea, implicarea. În același timp există o mulțime de atitudini negative care sunt și rele, precum indiferența, neglijența, irresponsabilitatea, egoismul, lipsa de respect, superficialitatea, minciuna, comoditatea, agresivitatea ori pasivitatea. Scriind atitudine pozitivă ori atitudine negativă, de fapt nu spunem nimic. Prin urmare, nu trebuie să zicem la general atitudinea, însă trebuie să o concretizăm. De aceea și e greșit să spunem doar atitudine pozitivă sau doar atitudine negativă. E corect să zicem respect, perseverență, empatie și așa mai departe. E foarte ușor să memorezi conectorii logici. Începi cu opinia mea este că, după care îți formulezi opinia, sigur, spunând-o concret, nu doar atitudine pozitivă ori atitudine negativă. Apoi urmează, în primul rând, și formulezi primul argument, după care spui deoarece și îl dezvolți. Apoi urmează, în al doilea rând, plasezi virgula, formulezi al doilea argument, pui iarăși virgulă, conectorul logic pentru că și dezvolți argumentul numărul 2. Argumentul numărul 3 îl introduci prin conectorul și nu în ultimul rând, apoi plasezi virgula, formulezi al treilea argument, iarăși pui o virgulă, scrii cuvântul fiindcă și dezvolți argumentul numărul 3. Și în ultimul alineat introduci concluzia prin conectorul logic în concluzie, după care plasezi o virgulă, scrii eu cred că și faci o sinteză a tuturor argumentelor pe care le-ai spus până acum. Fiecare alineat începe cu un conector logic. Aceștia te ajută să-ți structurezi ideile și să eviți pierderea punctajului. Cele mai frecvente greșeli ale elevilor sunt lipsa organizării pe alineate a textului argumentativ, opinia formulată vag, argumentul formulat vag, ori incomplet, ori reluarea argumentului 1 și în cazul argumentului 2, prin formularea acestuia doar cu alte cuvinte. Și desigur, elevii uneori mai uită să pună virgula după conectorii logici, dar și înainte de aceștia. Reține, se pune virgulă după conectorii, în primul rând, în al doilea rând și nu în ultimul rând, în concluzie. Însă, în cazul conectorilor, deoarece, pentru că, fiindcă, virgula se pune înainte. Dacă testul îți oferă puțin spațiu la acest item, oricum trebuie să păstrezi 5 alineate în textul tău. În acest caz, încerci să scrii mai mărunt, dar clar pentru examinatori, sau reduci dezvoltarea argumentelor. Schema minim acceptată atunci când ai puțin spațiu trebuie să includă opinia,
3 argumente scurte și concluzia. Structura însă de 5 alineate rămâne obligatorie. Cu alte cuvinte, scrii la fel 5 alineate, începe aceste alineate cu acei conectori logici pe care deja i-ai văzut. Opinia mea este că în primul rând, în al doilea rând și nu în ultimul rând, în concluzie eu cred că, însă nu dezvolți argumentul 1, 2, 3, adică omiți conectorii, deoarece, pentru că și fiindcă. Acum să vedem un model de text argumentativ elaborat conform cerințelor de la examen. Exprimă-ți în spațiu rezervat opinia despre necesitatea de a rezolva problemele cât sunt încă mici, aducând 3 argumente. Opinia mea este că rezolvarea problemelor încă din faza lor incipientă reprezintă o atitudine necesară în viața de zi cu zi. În primul rând, o problemă mică se poate rezolva repede pentru că nu necesită mult timp sau efort. În al doilea rând, lucrurile neglijate devin tot mai greu de controlat, fiindcă orice situație crește atunci când nu este gestionată la timp. Și nu în ultimul rând, atenția la detalii ne ajută să fim mai organizați, deoarece ordinea de zi cu zi previne stresul și ne menține viața echilibrată. În concluzie, intervenția la început și rezolvarea problemelor mici ne ferește de dificultăți mari. În continuare, citește condiția care va apărea la ecran, pune pauză videoului și încearcă singur să elaborezi un text argumentativ. Iată un model de răspuns corect, bun pentru examen, dar și pentru viață. Opinia mea este că un nu, spus prietenilor la timp, reprezintă o dovadă de responsabilitate și maturitate. În primul rând, refuzul ferm ne ajută să ne protejăm valorile, deoarece un prieten adevărat nu ne va obliga să facem lucruri care ne pot dăuna. În al doilea rând, capacitatea de a spune nu ne formează caracterul, pentru că ne învață să luăm decizii independente și să ne asumăm consecințele alegerilor noastre. Și nu în ultimul rând, refuzul sincer poate întări relațiile de prietenie, fiindcă respectul reciproc se bazează pe onestitate și încredere. În concluzie, consider că un nu spus prietenilor ne ajută să ne păstrăm demnitate și să construim relații sănătoase. Probabil am reușit să te conving că nici acest item de formulare a textului argumentativ nu este unul greu. Este un exercițiu de ordine, de disciplină și de logică. Dacă respecti algoritmul, atunci punctajul maxim este garantat. La lecția următoare continuăm să explorăm tainele itemelor de la examen. Abonează-te și hai să luăm 10 la română. Ne vedem!